credincioase, deschideți, rog-vă, gadgeturile de rugăciune la apletul 22 de pe touchscreen și intrați cu viteză în magazinul online. Iată, avem printre noi un suflet rătăcit, dar care s-a întors la dreapta tehnologiei. Este aici dânsul ca să se boteze și să asculte cuvântul Domnului Steve Jobs. Ești gata, fiule? Gata, părinte salesman. Te lepezi de Samsung? Mă lepăd de Samsung. Te lepezi de Motorola? Mă lepăd de Motorola. Te lepezi de Dell, Nexus, Blackberry, Pindle, Nokia și alte unelte ale necuratului? Mă lepăd, mă lepăd, mă lepăd. Ești botezat? Să nu uiți niciodată porunca creatorului Steve Jobs. Să nu ai alți fabricanți în afară de mine. Acum veniți de luați lumină.